Frumos și mei scorpioni, bine, ne revedem, dragii mei, după 2 săptămâni de absență. Sper că v-a fost dor de mine, mie mi-a fost foarte dor de voi. M-am întors cu foarte mult chef așa de a face etalări, așa că astăzi vom pregăti etalările pentru luna septembrie. Etalarea generală, bineînțeles, unde vom scoate o carte în plus pentru provocare și alta pentru surpriză. Luați mesajele și așezați-le în aria în care rezonați, că e pe plan financiar, că e pe plan amoros, voi veți ști unde să așezați mesajele. Dacă nu rezonează nimic, asta e, lăsați-le aici, că cei care au nevoie de ele le vor găsi. Bineînțeles că această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion și după cum puteți vedea am schimbat contextul, am reușit să mă iluminez și eu să văd ce și cum să fac ca să puteți vedea și masa cu cărțile, chiar dacă nu le vedeți într-un mod direct, însă le veți vedea pentru că eu o să vi le arăt ca întotdeauna. Așadar, începem. Energia Scorpionului, regina de bâte. Regina de bâte este o energie de încredere, eleganță. Mie mi inspiră foarte multă eleganță această imagine. Da? O persoană încrezătoare care nu are nevoie, imaginea este, reginei de bâte este a acelei persoane care nu are nevoie de aplauze ca să se simtă bine cu ea însăși. Nu are nevoie să-i spună nimeni cât e de atractivă, de frumoasă, nu umblă după nimeni. Ea pur și simplu este. Ea pur și simplu se manifestă așa cum este. Spontană, egoistă pe alocuri, pentru că ei nu-i place să stea, să atârne într-un fel sau altul, să tragă de nimeni și de nimic, da? Ea este super independentă și super, hai să spunem așa, pe alocuri nepăsătoare, ca și cum nu mă mai interesează, îmi văd doar de mine, da? Așadar, eu consider că este pe pozitiv. Hai să vedem ce se arată în luna septembrie ca situație. 5 de spade. Ok, 5-ul de spade poate fi o luptă, că e lupta ta interioară, că este o luptă cu altcineva, că sunt discuții, certuri, invidii, atenție, da. Hai să vedem cu ce vine. Ok, au sărit 2 cărți. Interesant. Rege de monede și 5 de cupe. Pentru unii dintre voi e posibil să aveți certuri și discuții cu o persoană, că e partenerul vostru de viață, că este, nu știu, un frate, un tată, un văr, nu contează, nu știu, da? Și când spun un, nu înseamnă doar masculin, adică doar un bărbat. Nu, poate fi și femeie, da? Vorbim aici despre certuri, discuții, destul de urâte, aș spune, pentru că avem următoarea carte 5 de cupe, destul de dureroase cu această persoană. Discuțiile pot fi în legătură cu banii, pot fi în legătură cu relația. De ce spun că pot fi în legătură cu relația sau cu problemele din relație? Aici e posibil să existe un trecut între voi doi, un trecut destul de agitat, care nu s-a evenimente care au dezamăgit foarte tare și care nu s-au rezolvat. Probleme pe care le-ați avut din punct de vedere al relației și pare ca și cum se ține langa în continuare, unul e victimă, celălalt e agresor, poate fi, da. Acum, pentru alții dintre voi, poate fi vorba despre reproșuri foarte mari la adresa celuilalt. Aici, această combinație ne poate vorbi despre
Dacă vorbim despre relații, unul dintre voi îl critică și îl acuză pe celălalt și ca și cum îl face din om neom, ca și cum nu ești în stare de nimic. Nu ești bun decât să faci bani, altceva nu e de capul tău. Nu știu, pot fi, da? Dacă sunteți singuri, aici încă există o luptă interioară, o luptă cu trecutul, o luptă cu sentimentul de singurătate. Poate că ceea ce ați suferit din punct de vedere emoțional a fost o despărțire sau o părăsire și luptați într-un fel sau altul să ridicați capul la suprafață sau luptați cel puțin să vă recuperați sau să rămâneți ancorați, îmi vine să spun, în mie vine să spun că încercați să rămâneți ancorați în prezent, în realitate, ca și cum, domne, am tot ce-mi trebuie, sunt suficient. De ce mai stau eu? De ce încă mă mai doare? Da, e cumva așa un de ce pentru unii dintre voi. Sunt luptele voastre interioare. Dacă ai avut parte de o persoană care te-a părăsit, acum nu știu câți ani, da? Sper să nu fie 5 ani, pentru că avem 2 de 5 aici. Dacă acum 5 ani de zile te-a părăsit o persoană și tu încă mai suferi și mai ai conflicte interioare din cauza asta, aici e vorba despre te vei întreba cât, Doamne iartă-mă, o să mai plâng eu după ăsta sau după asta, da? Energia ta este una extrem de bună, am spus la început. Energia reginei Tăbâte este energia celui care nu mai stă, Doamne, să aștepte pe nimeni, ea își vede de ea, da? Unii dintre voi pare că încă mai aveți o răfuială cu voi înși-vă sau cu imaginea suferinței pe care v-a lăsat-o această persoană. Nu v-ați vindecat încă. Și de aia simt că aici e lupta voastră de a rămâne ancorați în prezent și a spune dacă eu sunt pe picioarele mele din toate punctele de vedere, de ce nu reușesc să depășesc? Foarte interesant. În mintea ta, astea monede, dragii mei, eu cred că pentru cei singuri care ați suferit aici în dragoste, probabil că vorbim despre faptul că voi faceți acum, acționați, pentru că avem bâtă, înseamnă acțiune, acționați într-un mod conștient. Asul de monede în mintea ta ne arată faptul că tu îți dorești să începi de la zero cumva sau să reîncepi, da? Să reconstruiești, să te reconstruiești, să reconstruiești. E un fel de proiect de viață pentru tine. Tu ești propriul tău proiect, îmi vine să spun în această perioadă. Pentru alții dintre voi, atenție că ar putea să fie aici, nu știu dacă e neapărat vorba despre o despărțire, însă discuțiile pe care le veți avea cu această persoană poate fi vorba despre faptul că poate duce la o pierdere, poate duce la, nu știu dacă neapărat la despărțire, în concret. Da? Hai să vedem ce cu asul ăla de monede. Șapte de spade și 8 de monede, wow! La voi mereu sunt grele etalările. Bine, grele, complexe, nu grele. Dacă tu ești propriul tău proiect, după cum am spus mai devreme, nu munci superficial la acest nou proiect numit tu. Nu face nimic superficial, pentru că aici ca și cum dorința este, da, reală, cognitivă, conștientă, este
vreau să mă ocup de mine personal, să mă reconstruiesc, fac eforturi, însă eforturile nu sunt maxime, ci sunt într-un fel sau altul așa fliu-fliu de ochii lumii. Fac niște eforturi, nu sunt eforturi foarte mari. E un soi de autosabotare. În loc să te concentrezi pe ideea asta, vei avea momente în care în capul tău sau în mintea ta se va produce un autosabotaj. Vei da cumva cu bâta în baltă în acest proiect numit tu. Încearcă să fii cât mai ancorat, îmi vine să spun, și să te ții de munca pe care o ai de făcut. Nu te mai sabota în ceea ce te privește. Nu poți să-ți permiți să te mai sabotezi, îmi vine să spun. Poftim, nu știu, mesajul ăsta pentru cine e. Mai departe, pentru cei din cealaltă variantă, în care am spus că aici, în care am spus că aici ar putea să aibă loc o discuție care poate să ducă cumva la un eșec, da? La o, nu știu, nu neapărat o despărțire. Ideea este că imaginea unui nou început sau unei noi construcții, de exemplu, dacă aveți o relație, există în mintea ta și ca și cum tu știi că dacă se vor depune eforturi, veți reuși. Și când vorbim despre relații, întotdeauna, pe lângă faptul că se poate citi viceversa, în același timp, ambele persoane din relație trebuie să depună aceleași eforturi. Însă aici există cineva, sau mă rog, o energie în mintea ta care te face să crezi că nu ai cum să ajungi poate la acea relație perfectă așa cum ți-o dorești tu. Nu știu dacă e vorba despre faptul că unii dintre voi poate vă păcăliți, unii dintre voi poate într-adevăr. Acum hai să zicem așa, regele de monede este o persoană de încredere, o persoană care demonstrează, însă este foarte comod. Da? Partea negativă a regelui de monede e comoditatea, stă și doarme în papuci cumva. Da? Nu prea face el mari eforturi. Și probabil că, da, pentru unii dintre voi, e ca și cum tu trebuie să stai tot timpul cu gura pe persoana asta să facă ceva, că te-ai săturat de atâta singurătate, de nu știu, nu-i plictiseală în 5 de cupe, e suferință. Sufăr pentru că tu stai așa degeaba și nu faci nimic pentru relația asta. Și e posibil ca unii dintre voi să aveți impresia că n-aveți cu cine. Și nu e că vă lipsește, nu e că n-aveți dreptate cumva, pentru că persoana asta, fiind comodă, nedepunând eforturi, lasă mult de înțeles că n-ai de ce să-ți mai bați capul cu ea. Însă, poate fi inclusiv o părere formată deja. E ca și cum, doamne, aici doar eu depun eforturi, dacă nu-i dau șuturi în cur, nu se mișcă și uite așa. Și după aia există ambele cazuri în care, sau ambele variante în care tu ori poți să te păcălești singur și să îți fi format imaginea, ideea că persoana asta nu o să facă niciodată nimic, nu o să tragă cumva la aceeași căruță cu tine, ori într-adevăr așa este. Sunt valabile ambele variante, pentru că aici este o imagine a unei, într-un fel sau altul, a superficialului. 7 de spade este imaginea celui care se păcălește sau păcălește, da? Acum, mai există o altă variantă. Sunt foarte multe variante aici care îmi vin așa.
O altă variantă pentru cei care aveți o relație posibilă aici să fie vorba despre interese financiare. Unii dintre voi aveți discuții și veți mai avea discuții și în această lună, ori că e din cauza banilor, ori ție ți se reproșează că cheltui prea mult, ori tu ești cel care reproșezi, tu ești cel care, nu știu, într-un fel sau altul, administrează banii și ori celălalt este cel care te întreține. Poate să fie și asta, dragii mei, știu că nu cade bine ceea ce spun, însă există și varianta pentru alții dintre voi care, într-adevăr, există această persoană în viața voastră care este singurul, e providerul, cum se zice, da, e cel care aduce bani în casă și de ce nu e posibil ca cearta sau problemele dintre voi doi în această perioadă să plece de la această persoană? Ca și cum această persoană începe să vadă că tu de fapt stai lângă ea doar pentru că ai un interes financiar sau pentru că îți oferă o zonă de confort, o siguranță materială și așa mai departe. Și aici cineva îi va cere celuilalt, am spus, în relații, când vorbim despre relații, se poate citi viceversa. Îi se va cere eforturi celuilalt, ca și cum demonstrează și tu că nu stai cu mine doar pentru bani. Poate exista și această variantă, îmi pare rău, cui nu-i convine, n-am ce să fac. Această variantă există și o spun. În inconștient sau în subconștient avem 9 de monede. 9 de monede, cartea mândriei. 7 de bâte și judecata. Indiferent despre ce categorie vorbim, că vorbim despre cei singuri care ați suferit, că vorbim despre cei care aveți o relație în toate variantele pe care le-am dat, că vorbim despre proiecte, că vorbim despre, nu contează, partea financiară. Aici vedem că în subconștientul tău tu pare, într-un fel sau altul, că ești o persoană cu picioarele pe pământ, ești o persoană încrezătoare, ești o persoană mândră de tine însuți, cu ceea ce tu ești, cu ceea ce tu ai obținut în această viață, însă mai sunt anumite lucruri pe care nu le vezi. Poate că această mândrie pe care tu o ai te împiedică să vezi sau să accepti anumite lucruri care ți se spun la adresa ta, din punct de vedere personal. Ori tu, tot ceea ce auzi e foarte personal și asta este o piedică în a rezolva sau în a remedia, să zicem așa, anumite lucruri, pentru că atunci când nu conștientizăm, să nu uităm că această carte a judecății nu ne vorbește doar, da, poate ești o persoană foarte critică și ești foarte mândră și tot timpul ești pe poziție de defensivă și începi să te aperi și ești foarte critic când te aperi. Acum, pe cealaltă parte, poate fi vorba despre trezire, pentru că această carte ne vorbește despre trezește-te de la, nu știu, trezește-te ca să vezi ce limitări ai. Trezește-te ca să vezi și varianta celuilalt. Trezește-te, nu știu, ca să vezi și tu că probabil această imagine impolută, nu știu dacă e corect în românește, imagine de perfecțiune pe care o ai față de tine este piedica sau este ceea ce, da, este ceea ce te menține cu acele ziduri ridicate, 7 de bătăi este cartea zidurilor. Da? E posibil ca tu să nu vezi că ești o persoană foarte critică. Dacă această persoană, în varianta cu, nu știu, interesele, dacă această persoană îți va spune și veți avea o ceartă, îți va spune că deduce cum că tu stai doar din interes lângă ea,
E posibil să-ți cadă așa ca un șut în fund. Nu cred că o să-ți convină. Și o să fii tu cel care vei da niște explicații. E ca și cum tu în subconștient ai tot timpul replica perfectă. Indiferent cu ce te simți atacat, pentru că aici te vei simți atacat. Foarte rău, atenție. Te vei simți foarte, foarte atacat. Indiferent cât de atacat te vei simți, tu întotdeauna ai, după cum am zis, replica perfectă, pentru că tu cumva e ca și cum poți să-ți permiți să spui așa ceva despre mine, că nu m-ai luat de pe stradă. Aici am o persoană care are un statut, aici am o persoană care pe ea însăși se percepe ca fiind o persoană, cum spun, independentă, sigură pe ea și așa mai departe, da? Căreia nu-i lipsește banul. De ce aici vorbim despre un interes din punct de vedere financiar? Habar n-am, aici am simțit eu că vrea să iasă și această variantă. Și de aia spun că imaginea despre tine poate fi una, sunt pe picioarele mele și nu-ți permit să-mi reproșezi așa ceva, însă pentru unii dintre voi e posibil să nu fiți pe picioarele vostru, decât să fiți să aveți imaginea implementată în subconștientul vostru că voi sunteți pe picioarele voastre, însă nu este așa. Aici aveam nu, ești limitat din punct de vedere financiar într-un fel sau nu toți, insist, pentru puțini dintre voi sper, sunteți limitați din punct de vedere financiar și nu vreți să recunoașteți, nu vreți să vedeți acest lucru, nu-l acceptați și săriți să vă apărați în momentul în care această persoană va scoate cumva la lumină sau ea se va trezi cumva și va observa că de fapt tu stai lângă ea doar pentru că ai interes. Acum, se poate citi viceversa. Există o persoană care are interes financiar la tine, bineînțeles, aici puteți să interpretați invers, cum să nu, întotdeauna energiile pot fi în oglindă, da. În trecut, regina de monede, multe monede la voi, dragii mei, aici are legătură cu partea financiară pentru unii dintre voi, moartea, wow, da. Și 9 de cupe, din nou vorbim despre o imagine de sine. Pentru unii dintre voi, acum, dragii mei, unii dintre voi, într-adevăr, ați suferit anumite schimbări din punct de vedere financiar. Dacă înainte aș spune că înainte erați mult mai, într-adevăr, independenți. Erați persoane care vă întreținea singuri, nu aveați nevoie de nimeni, nu vă dădea nimeni niciun cent sau niciun leuț. Aici voi erați cei care vă procurați toate, din punct de vedere financiar. Însă, aici vorbim despre faptul că acest lucru nu mai există. Nu mai ai atât de multă potență financiară ca înainte. Ceva s-a schimbat. Statutul tău s-a schimbat. Imaginea ta s-a schimbat. A rămas doar în subconștientul tău această imagine implementată. Imaginea de sunt propriul meu stăpân din punct de vedere financiar. Acum, pentru cei singuri în care am spus că voi sunteți propriul vostru proiect în această perioadă, în această lună, în subconștientul vostru, dragii mei, mai aveți nevoie sau cel puțin voi știți că mai aveți nevoie de multe îmi vine să spun mesaje subliminale care trebuie să pătrundă în subconștientul vostru și care să vă ajute să vă depășiți toate, toate limitele care nu vă lasă să vă repuneți din nou pe picioare într-un fel sau altul. Da. Pentru că la voi am spus că voi vă autosabotați. Într-o manieră poate
fără să vă dați seama, da, inconștientă vă autosabotați. Când e vorba de a munci, de a face o muncă personală ca să mă pun pe picioare cu adevărat. Sau să depășesc suferințele astea, nu? Ce a murit în tine, vine să spun, în trecut, în ultima perioadă, pentru că aici avem un doliu, da. Ce a murit în tine, moartea, în urma acestei, nu știu, relații eșuate sau acestei persoane care te-a părăsit, a murit în tine sentimentul de generozitate. A murit în tine ca și cum nu voi mai arăta sentimente până când nu văd cu adevărat rezultate palpabile. Mă voi comporta ca o persoană, hai să spunem așa, nu rece, ci concretă, cumva, serioasă, fără să implic sentimentele. Aici e o distorsiune, vine să spun, îmi pare rău că spun asta, e o distorsiune pentru că în momentul în care durerea a fost atât de mare și încă lupți cu ea și încă te sabotezi și nu reușești să depășești sau să muncești cu tine la maxim, e o distorsiune ce s-a implementat în tine, atenție. În viitor, roata norocului. Roata norocului este o energie de schimbare, este o energie de surpriză, este o energie de ceva se mișcă, da? Hai să vedem. În viitor, adică în următoarele 3 luni de zile, va avea loc o mișcare. 3 de bâte. Posibil să fie o mutare, o schimbare de casă și se repetă roata norocului. Dragii mei, unii dintre voi posibil ori să plecați din locul în care sunteți. Nu aș spune, insist, nu știu dacă e vorba de o despărțire pentru cei care am spus aici varianta de cupluri. Nu știu dacă e vorba despre o despărțire, ci este vorba despre o distanță. Avem nevoie de o distanță sau de o perioadă la distanță, ori fiecare la casa lui, ori vorbim aici la casa lui, da? Nu știu, unul într-o casă, unul într-o casă, ori vorbim despre o mutare în străinătate, ori vorbim despre o reîntoarcere acasă, ori vorbim despre unul rămâne acasă și celălalt pleacă, vorbim despre energii de genul ăsta. Toate, bine toate, că aici avem în repetiție roata norocului, aceste două energii reprezintă schimbarea, mutarea, căutarea unui alt viitor, dacă vrei. Da. Ori cineva pleacă, ori amândoi plecați, vă mutați, nu știu, ceva se va întâmpla în următoarea perioadă. Acum, că veți pleca împreună, că veți pleca separat, nu pot să știu. Roata norocului poate veni cu orice. Cu orice. Că e împreună, că sunteți separați sau că unul se duce într-o țară, altul într-o altă țară sau unul într-un oraș, ca să nu zicem țări, dar aici vorbim de distanță. E posibil ca această distanță să fie pentru 1 an de zile, pentru unii dintre voi. Ieșind de 2 ori roata norocului, aș putea spun că pentru alții poate să fie până la 2 ani. Pentru că roata norocului reprezintă un ciclu de 1 an, nu. Pentru cei singuri, probabil că aici unii dintre voi, nu știu dacă neapărat vă veți întoarce sau veți pleca în țară sau în altă țară. Putem să vorbim despre o nouă, e ca și cum
îți vei lărgi orizonturile din punct de vedere, nu știu, al mentalității, îmi vine să spun, în care tu vei încerca să cauți, să te readaptezi, să faci schimbări, dar implică și la voi o mutare, implică și la voi, ca și cum aici schimbi locul, schimbi norocul. Mulți dintre voi poate aveți acest sentiment de nu mai pot să stau aici unde sunt. Ai luptat să faci ceva, să ieși de acolo și n-ai reușit și probabil că în următoarele 3 luni vei încerca, cel puțin vei încerca să vizualizezi, sau nu știu dacă neapărat să vizualizezi, ci să vezi o altă opțiune cumva, dacă nu o fi, domne, mai bine să mă mut eu, că dacă schimb locația, e posibil să reușesc să fac schimbările care acum nu reușesc să le fac, aici mă tot sabotez de cine știe câți ani de zile, după cum am spus, sper să nu fie 5 ani de când te tot sabotezi. Însă și la voi implică o mutare, o schimbare. Provocarea. 8 de bâte. 8-ul de bâte este cartea comunicării, este din nou cartea distanțelor, este cartea mesajelor, da? Deci ești provocat. Ori, da, e scaunul meu care scârție că m-am făcut și eu niște șunculiță pe mine. Da, atâta stat pe scaun, dragii mei, nemișcată, da. 8-ul de bâte, după cum am spus, ești provocat cumva să fii mai comunicativ, să țintești sus, să îndrăznești, da, să îndrăznești să pui distanță, de ce nu? Să spui ceea ce ai de spus în primul rând. Opt de spade, 6 de bâte și cavaler de cupe. Foarte interesant. Dacă ești provocat să comunici sau, mă rog, să spui ce ai de spus. Dar atenție, nu... Pentru că tu aici e ca și cum ești ca un fel de papagal care repetă mereu aceeași chestie. Nu, cum am zis mai devreme, că în subconștientul tău s-a implementat deja răspunsul, deja l-ai, tu știi foarte bine cum să, nu știu, să dai replica înapoi, da? Din această poziție de mândrie. Din mândrie tot timpul ai vorbele cu tine. Însă, în momentul în care tu vezi, trebuie să vezi neapărat anumite lucruri la tine. Dacă ai de spus ceva, spune. Indiferent că vorbim despre ai de transmis persoane care te-a părăsit, nu știu. Doamne, trebuie să știu ceva. Pentru că eu aici sunt chinuit. Da? Mă limitează. Faptul că nu ți-am spus ce am avut de spus, mă limitează, mă ține pe loc. Eu sunt încă tristă, sunt cu conflicte față de oricine se apropie de mine, sunt în conflict cu mine însămi, nu înțeleg de ce Dumnezeu nu reușesc să îmi revin, da? Mai ales dacă aici vorbim de 5 ani de zile. Aici vorbim despre, hei, ești provocat să scoți păsărica din gură, dar nu din mândrie și din a critica. Spune ce ai de spus. Dacă simți nevoia să critici, acum na, eu ce să zic, nu pot să merg mai departe. Atenție, din nou aici vorbim despre mândrie. Este vorba despre a nu o face din mândrie, îmi vine să spun, ci a o face din respect față de tine, din respect față de... e ca un soi de luptă de a mă recupera din punct de vedere emoțional. Aici ca și cum dacă o faci ca să, nu ca să fii tu cel deasupra celuilalt care te-a rănit sau te-a părăsit sau așa, ci pentru că este lupta ta personală să-ți revii odată.
Ești provocat să o faci, o vei face, tu știi, tu alegi, na, eu nu pot spune mai mult de atât. Pentru ceilalți care sunteți aici într-o relație, sunteți provocați să rezolvați să spuneți ceea ce nu spuneți. Aici, unii dintre voi aveți de spus anumite lucruri, însă e ca și cum vă complaceți singuri să vă faceți că nu vedeți, să vă faceți că nu are rost să vorbesc despre asta, chiar dacă aș vorbi nu o să rezolv nimic și așa mai departe. Dacă ești provocat să vorbești, ești provocat să vorbești ca să te dezlegi. Să te dezlegi odată din acea energie de complacere, pentru că aici, mai ales dacă vorbim despre cei cu varianta intereselor financiare, dacă tu, că te va durea când îți va spune celălalt, dacă tu captezi și accepti, hai să zicem realitatea așa cum e, da domne, asta e, nu neapărat că stai doar pentru bani, ci implică, are o mare greutate faptul că această persoană îți oferă un anume confort. Aici e vorba despre dacă ești provocat să comunici sau să spui, sau ești provocat să pui distanță, da? Să pleci, te doare, nu te doare ce ți se spune, ești provocat să pui distanță. Mi-e bine să spun că la voi este vorba despre o provocare un pic mai profundă, pentru că de distanță putem spune în distanță, imediat. Mi-am luat bagajele și am plecat sau nu știu, plec la mătușa, cum era la cu mătușa, politicianul ăla. Nu mai țin minte cum o chema pe mătușesa. În fine, mă înțelegeți, da? Nici nu mai țin minte politicianul ăia, eu vorbesc așa, am vin câteodată cuvinte aiurea. Distanța o putem pune foarte repede, vedem și aici, da? Că instinctul cumva este de a te distanța, de a te muta, de a pleca. Poți să pleci la mătușa Tamara, uite mi-a venit acum, Ana, mulțumesc. Însă, după ce pui distanța, ce se întâmplă? Următoarea carte e 8 de spade. Ca și cum ori unii dintre voi plec, dar n-am unde să plec, adică eu sunt constrâns, n-am unde mă duc, n-am nicio mătușă Tamara, n-am unde să mă duc, da? Eu trebuie să văd aspectele astea și poate cel mai bine mi-ar fi să stau de vorbă cu omul respectiv, nu neapărat să-i schimb părerea că, vezi, doamne, nu stau doar pentru bani sau nu fac nimic din punct de vedere financiar, că poate, nu știu, poate n-ai un job sau nu știu, habar n-am, alte chestii care implică finanțele aici. Nu o fac, domne, așa aici din mândrie, ca și cum... pentru că aici avem mult ego. Ce-ar fi să învăț să comunic ca omul? Să învăț să comunic, da, să lupt, să învăț și eu, domne, să comunic așa, pașnic, să îi spun, nu știu, dacă tu ai de spus persoanei respective, băi, dacă nu-ți dai eu un șut în cur, tu nu faci nimic în relația asta, bla, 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 ce am zis la început, da? Păi dacă tu ataci și doar critici omul ăla și ăla se trezește până la urmă și zice, bă, dar ia stai mă puțin, păi tu mă critici pe banii mei cumva așa. Da. Dragii mei, înțelegeți-mă că mie mi-s mesajele așa, eu le transmit așa. Nu știu, nu poate spontaneitatea mea sau nu știu, dacă vrei să o numești originalitate, numește-o cum vrei tu, deranjează, îmi pare rău. Vreți să-mi scrieți mesaje urâte sau așa, puteți să o faceți, dar o să știți că o să vă blochez, pentru că eu spun lucrurile astea nu ca să vă atac, nu ca să vă nu știu ce, eu dau multe variante pentru că mi ies. Și în momentul în care, dacă vă deranjează, e problema voastră. Aici e vorba despre, da, doamne, decât să stau așa, să ne certăm ca chiorii și eu îl critic pe ăsta, el mă critică pe mine și așa mai departe,
Ce-ar fi că provocarea e învață să vorbești, pentru că tu nu vorbești. Nu vorbești când trebuie să vorbești, nu vorbești cum trebuie să vorbești, tu vorbești ori din mândrie, ori aștepți așa să vină celălalt către tine cu împăcare. Da? Ce-ar fi să înveți tu? Ce-ar fi să înveți să ieși de acolo din acea închisoare mentală în care te complaci, îmi vine să spun, în care ideile sunt fixe, în care negativitatea este foarte mare, în care mândria este pe măsură în același timp. Ce-ar fi să înveți și tu să lupți așa cu adevărat, din punct de vedere, nu știu, empatic? Ia fi, deschide-te să spui omului cu empatie sau, mă rog, să-i spui cu blândețe: măi omule, uite, m-am săturat, Doamne iartă-mă, singură toată ziua în casă, de exemplu, sau nu știu, tu nu faci niciun efort să, nu știu, să toată ziua stai și mănânci, că ăsta aici poate să fie de la care stă așa ca mafalda și cere: adu-și mie o bere, pune-și mie să mănânc, spală-și tu vasele, el nu face nimic, stă ca un rege de monede care este, că e providerul. Da? Deci aici vorba despre, e mult mai profund decât pot eu să stau aici langa, balanga 5 ore să vă povestesc. Ideea este asta. În loc să stăm să ne aruncăm cu tigăile în cap, mai bine hai să vedem cum facem, pentru că de asta suntem provocați să vorbim când trebuie să vorbim și să vorbim cum trebuie să vorbim, nu așa cu aroganță și cu mamă. Da? Auci, surpriza. Pajul de bâte. Ok, pajul de bâte, hai să spunem că este o surpriză, mie vine să spun neașteptată, pentru că bâtele înseamnă impulsivitate sau, mă rog, așa, repede, ca un fulger ceva se întâmplă. Regina de bâte, pardon, care o vedem că se repetă. Regina de cupe, Regina de bâte, regina de spade, nu știu de ce am zis de cupe, și 10 de bâte. Atenție, surpriza poate veni așa, pe repede înainte. Este o energie de impulsivitate. Surpriză, te prinde impulsivitatea așa, pe neașteptate, ori tu vei fi impulsivă ca persoană, ori o altă persoană va fi impulsivă și aici vedem cum va exista o discuție între tine și o altă persoană. Poate fi vorba despre, din nou sunt greutăți, din nou este vorba despre cât de multe lucruri ai de spus sau cât de multe lucruri sunt de spus aici. Și aici ca și cum surpriză din impuls, haide, mergem și vomităm așa tot ce am strâns, Doamne, tot ce am strâns, uite așa scot la tablă pe toată lumea, nu contează. Aici puteți să vorbim că ești într-un fel sau altul răzvrătit, ești într-un fel sau altul, nu știu, habar n-am, ești supărat, stresat, rău, ceva te supără foarte tare în luna septembrie și vei fi un soi de rebel, cumva. Însă nu știu dacă îți face bine. Nu știu dacă îți face bine. Acum, știu că am vorbit foarte mult de cei care aveți o relație. Pentru cei singuri, de exemplu, nu știu de ce am simțit nevoia să spun așa pe separat. Provocarea pentru voi, dragii mei, este să vă duceți să vorbiți, să nu mai păstrați. Nu știu dacă am zis, cred că am zis, nu? Și pentru voi varianta asta de comunicare. Surpriza este că e posibil să fie în legătură cu provocarea asta, că tu până la urmă vei face pasul să cauți această persoană care, nu știu, încă nu poți să o depășești și să-i spui acolo câteva ca să te poți tu recupera din punct de vedere emoțional. E posibil aici să existe varianta, surpriză,
să vezi că poate nu vine să spun că e posibil să nu te simți bine cu tine. Nu știu de ce îmi vine să zic asta. Aici avem imaginea a două femei. Eu nu știu dacă e vorba despre faptul că cealaltă persoană, mă rog, două femei, tu poți fi femeie sau bărbat. Poți să zici că, băi, am persoana asta care m-a părăsit, da, cu care nu mai sunt, e într-o altă relație acum. Eu am nevoie să-i spun niște lucruri pe care le tot păstrez aici și care mă întemnițează pe mine, practic, în propria viață, din punct de vedere emoțional. Aleg să contactez persoana asta, poate doar îi trimit un mesaj, nu neapărat mă duc să-l caut sau să o caut. Și aici mă lovesc de propria impulsivitate, pentru că dacă mesajul pe care îl trimit nu este pentru a mă descătușa eu, da? Pentru a mă descătușa, ci este din orgoliu, nu știu dacă e vorba de păreri de rău sau de faptul că nu te vei simți bine cu tine, ci e vorba despre surpriză, impulsul pe care l-ai avut te poate îți poate demonstra că că mesajul respectiv, de exemplu, dacă a fost scris un mesaj sau dacă va fi scris un mesaj, nu va ajunge la persoana în cauză, ci va ajunge la partenera de viață sau la partenerul de viață. Și atunci, ca și cum complici lucrurile mai tare. Nu știu dacă e vorba despre, e un fel de, mamă, mai mi-a un soi de sac în spate. Mă va apăsa într-un fel sau altul. Surpriza, mie vine să spun că încercați să nu faceți nimic inconștient sau impulsiv. Poate sună, cum să spun, că se bat cap în cap mesajele astea. Pentru că provocarea este să vorbești, sau mă rog, să trimiți un mesaj, să comunici, să scoți din tine. Dar, insist, are legătură cu nu aroganță, cu nu orgoliu, da? Ci cu prietenie, dacă vrei, nu știu, habar n-am. Sună antagonic ce zic, însă nu are legătură cu orgoliu, nu are legătură cu aroganță. Pentru că atunci când suntem orgolioși, aroganți sau, nu știu, egoiști, atunci facem din impuls și mergem și ce facem? Vărsăm, vomităm, cum am zis, tot ce avem de spus, însă facem mai mult rău decât bine. Pentru că mesajele nu vor ajunge la respectiva persoană, ci vor ajunge la partenera ei de viață. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, eu ce să zic aici? Pentru voi este foarte clar că sunt foarte multe lucruri sau atitudini care îngreunează această relație. Sunt foarte multe lucruri pe care nici tu, nici celălalt nu vreți să le vedeți. Avem imaginea critice în continuare în Regina de Spade, a celei care caută nod în papură în orice, și avem imaginea celui care e cumva fliu-fliu nepăsător, cum am zis, ca și cum îmi intră pe aici, la nivelul ăsta de nepăsare, da? Îmi intră pe aici mesajele tale, criticile tale și îmi ies pe partea asta la altă. Și asta nu face decât ca această relație să se târască, nu să se rezolve nimic. Dacă intențiile sunt să reconstruim și să repunem pe picioare relația asta, uite cât am mai autosabotare aici, da? Nu știu ce să zic, dragii mei, e foarte complicat, ca întotdeauna pentru scorpioni aici,
Mă ia durerile de cap. Concluzia, soarele foarte tare, însă să nu uităm că soarele pe negativ înseamnă orgoliu. Deci, na, nu mai zic nimic. Hai să vedem cu ce vine soarele și apoi vedem ce și cum. 10 de monede, da, pare că este pozitiv. Și pajul de monede, da, este foarte pozitiv. Eu aș spune că această concluzie este pentru cei care într-adevăr își dau seama, cei care acceptă, mai ales aici, acceptă niște realități aici, da? Eu nu mai spun mai mult de atât. Am vorbit. Multe variante. Concluzia este fericire, familia se pune pe picioare sau relația se pune pe picioare și se începe investiția încet, încet. Dar se începe cu adevărat. Pentru cei singuri, concluzia este eliberarea și începerea, probabil, în momentul în care ne eliberăm, ne curățăm, începem deja să acceptăm oferte care pot duce la relații serioase. Însă până nu mă eliberez în totalitate, nu voi putea. Lupta este despre a te elibera în totalitate din punct de vedere emoțional de acea persoană. Da, nu vorbim despre despărțiri, nu cred că vorbim despre despărțiri. Pentru cei care sunteți aici foarte, foarte aroganți și orbi și nu vreți să vedeți decât varianta voastră, poate exista, de ce nu? Aici vorbim despre, într-adevăr, autosabotare. Însă, nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Îmi pare rău că... Da, ca întotdeauna așa se vorbește pe acest canal în etalări. Îmi pare rău dacă deranjez. Vă pupăcesc. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ceau!